Sfântul Antonie cel Mare, cunoscut și sub numele de Antonie Egipteanul, este una dintre cele mai mari figuri ale Bisericii Ortodoxe și un simbol al vieții monahale și de o societate aflată sub influența profundă a păgânismului. Totuși, alegerea sa de a trăi o viață de pustnic în mijlocul deșertului a avut un impact spiritual imens, iar învățăturile și faptele sale sunt o sursă de inspirație pentru milioane de creștini până astăzi. La vârsta de 20 de ani, după moartea părinților săi, Antonie a fost confruntat cu un moment de răscruce. Într-o zi, la biserica din satul său, a auzit cuvintele Mântuitorului: „Dacă vrei să fii desăvârșit, mergi, vinde ce ai și dă săracilor, și vei avea comoară în ceruri, apoi vino și urmează mie.” Aceste cuvinte l-au marcat profund, iar Antonie a luat decizia de a renunța la toate bunurile sale lumești și de a se consacra unei vieți de nevoință și rugăciune. Astfel, a început drumul său spre desăvârșirea spirituală, ajungând să fie considerat părintele monahismului ortodox. Antonie a trăit o mare parte a vieții sale în singurătate, în mijlocul deșertului, unde și-a dedicat întreaga ființă rugăciunii, postului și muncii. A fost pus la încercare de multe ispite, fiind bântuit de gânduri și vedenii demonice. Însă, prin harul lui Dumnezeu și prin perseverența în credință, Antonie a reușit să biruiască aceste ispite și să devină un exemplu de statornicie în fața răului. Așa cum el însuși mărturisea, lupta este o luptă spirituală, iar cel ce se roagă cu toată inima nu va fi biruit de vrăjmași. Sfântul Antonie a avut de asemenea darul de a vindeca bolile și de a alunga demonii, iar viața sa a devenit un far de lumină pentru cei care căutau mântuirea. Conform tradiției, Antonie nu s-a limitat doar la viața de pustnic. Împărtășind din învățăturile sale, a devenit mentor și ghid spiritual pentru numeroși ucenici care s-au adunat în jurul său. Astfel, a pus bazele primelor comunități monahale, instituind reguli de viață care aveau să fie urmate de călugării ortodoxi pentru secolele ce aveau să vină. Sfântul Antonie cel Mare a subliniat importanța tăcerii, a rugăciunii neîncetate și a trăirii în smerenie, iar aceste principii sunt fundamentale în monahismul ortodox. Sfântul Antonie a trăit o viață de jertfă continuă. A renunțat la confortul unei vieți normale pentru a trăi în condiții extrem de austere. El s-a hrănit cu cele mai simple alimente și a locuit într-o colibă rudimentară sau în peșteri. Cu toate acestea, Antonie nu a căutat izolare pentru confortul său, ci pentru a se dedica total lui Dumnezeu. Pilda sa de jertfă a fost o lecție de smerenie și de sacrificiu. Chiar dacă își petrecea majoritatea timpului în pustie, el nu a neglijat niciodată nici îngrijirea celor aflați în nevoie. A dat ajutor celor săraci și celor care se aflau în dificultăți. El a încurajat nu doar viața de ascetism personal, dar și ajutorul frățesc și dragostea față de semeni, arătând astfel că viața monahală nu este doar despre mântuirea personală, ci și despre sprijinul și ajutorul altora. Viața sa a dat naștere unui val de retragere în pustiu, iar Antonie a devenit un simbol al idealului monahal în viața creștină timpurie. În timpul vieții sale, mulți dintre cei care veneau să-l vadă și să învețe de la el au fost inspirați să-și urmeze propriul drum de ascetism. Sfântul Antonie a avut o profundă comuniune cu Dumnezeu, iar experiențele spirituale pe care le-a avut au fost o parte importantă a vieții sale. În multe dintre viziunile sale, el a fost călăuzit și întărit de Dumnezeu în fața ispitirilor. El spunea adesea că, în mijlocul greutăților și ispitirilor demonice, Dumnezeu i-a oferit mângâiere și ajutor prin viziuni de lumină și prezență divină.
Sfântul Antonie a pus un accent deosebit pe importanța postului și înfrânării în viața duhovnicească. El spunea că trupul este ca un animal sălbatic, iar postul este mijlocul prin care îl putem înfrâna și îl putem supune Duhului. Viața sa a fost un exemplu clar de autodisciplină, iar sfaturile sale privind curăția trupului și a sufletului au rămas fundamentale în învățăturile monahale ulterioare. Sfântul Antonie a trăit 105 ani, iar influența sa nu s-a stins după moarte. Multe dintre învățăturile și sfaturile sale au fost consemnate și continuă să inspire creștinii din întreaga lume. El a fost un simbol al desăvârșirii în viața monahală și a rămas un exemplu de credință vie și statornică în fața tuturor încercărilor. În concluzie, Sfântul Antonie cel Mare s-a evidențiat prin viața sa de jertfă, asceză, luptă cu ispitele demonice și înțelepciune duhovnicească. El a fost o pildă de credință, perseverență și iubire față de Dumnezeu și de semeni, iar moștenirea sa a continuat să influențeze profund tradiția monahală ortodoxă și întreaga biserică.